Vlad Țepeș nu s-a remarcat prin diplomație, ci prin talent militar excepțional, prin rapiditate, asimetria și brutalitatea acțiunilor sale. El a purtat războaie cu absolut toți vecinii săi, dar și cu cei mai puternici boieri ai țării, precum familia lui Albu cel Mare. Focusul lui clar a fost asigurarea tronului, fără a lua măcar în calcul eventualitatea ieșirii la pensie. Toate acestea l-au căpătuit cu o mulțime de dușmani, semnificativ mai mulți decât alți lideri contemporani. Disperați de încăpățânarea acestuia și îngrijorați de talentul său militar, mulți dușmani nu au văzut altă cale decât să lichideze fizic. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe și alături de Albert Weber, autorul acestui episod, sunt membru al proiectului științific internațional Corpus Draculianum. Episodul de astăzi este unul mai special. Din motive pe care nu le putem înțelege nici în ruptul capului, acesta a căzut victimă capriciilor algoritmului YouTube și a rămas necunoscut până la și peste 90% din abonații acestui canal. Practic, mai nimeni nu l-a văzut. Fiindcă este posibil să fi căzut victime unui bug al acestei platforme și fiindcă credem în enormul său potențial, am hotărât să-l îmbunătățim ușor și să-l reapladăm. Ca să evităm repetarea accidentului, vă rugăm să faceți tot posibilul să promovați din gură în gură și să vă abonați masiv. Să-i arătăm noi algoritmului cu cine se pune. Vă mulțumim! Din capul locului trebuie să fac o mențiune importantă. Lista prezentată în acest episod reunește doar tentativele documentate direct prin izvoare și doar situațiile în care diversi actori au conspirat activ la eliminarea fizică a voievodului. În decembrie 1447, în urma unui fulgerător atac care i-a luat prin surprindere pe Drăculești, Iancu de Hunedoara îl aducea pe tronul Valahiei pe pretendentul Vladislav al II-lea, aparținător liniei Dăneștilor. Așa cum v-am povestit în acest episod, fratele mai mare al lui Vlad Țepeș, Mircea, a fost prins și executat la Târgoviște, iar Vlad Dracul, care reușise să fugă din oraș, avea să fie prins scurt timp după aceea și decapitat. Planul atacatorilor era să asasineze toată familia Drăculeștilor pentru a pune astfel capăt pentru totdeauna luptelor dintre cele două linii ale dinastiei Basarabilor, Dănești și Drăculești. Iancu și Vladislav au ratat însă prinderea lui Vlad cel Mic și a fratelui său și mai mic, Radu cel Frumos, cei doi reușind să fugă la Giurgiu, atunci ocupat de otomani, și de acolo în Imperiul Otoman, căutând astfel protecție la dușmanii lui Iancu. Datorită cui credeți că a reușit Vlad și Radu să scape din această tentativă? Tatălui lor, Vlad Dracu, desigur. Se pare că acesta avusese grijă ca fiii lui mai mici să fie evacuați în mod prioritar. Nu a acordat aceeași prioritate propriei vieți. Iar în ceea ce îl privește pe Mircea, acesta era practic vicevoivod și trebuia să opună rezistența armată alături de tatăl lor, voivodul titular. A doua oară când a scăpat Țepeș cu viață, ca prin urechile acului, a fost în martie 1452. Pe atunci se afla de 3 ani și jumătate priveagă prin Transilvania, după ce trebuise să părăsească Moldova, unde ajunsese pe tron Petru Aron, fratele și dușmanul lui Bogdan al II-lea, tatăl lui Ștefan cel Mare. Vlad adunase susținători în jurul său și era pregătit să-l atace pe Vladislav al II-lea, voievodul devenit preotoman, după ce se văzuse cu saci în căruță în urma eliminării lui Vlad Dracul. Din cauza conflictelor cu alte facțiuni din regat, Iancu de Hunedoara, pe atunci guvernator al Ungariei, căuta pace cu otomanii. Dacă Țepeș îl ataca pe Vladislav, venind din Ungaria, putea însemna război cu Imperiul Otoman.
că Țepeș era deosebit de fixat pe câștigarea domniei și gata să-și asume orice risc, nu trebuie să vă mai explic. Iancu nu vedea decât două opțiuni. Ori reușea să-l controleze pe necontrolabilul pretendent Vlad Țepeș, ori îl lichida în felul cum făcuse mai înainte cu tatăl și fratele acestuia. Iancu l-a invitat pe Pribeag în castelul său, pe care azi îl știm drept castelul Huniazilor, și i-a cerut jurământul de vasalitate și să lupte pentru interesele lui în vestul Ungariei împotriva partidei adversare Huniazilor. Țepeș însă nu era dispus să acorde prioritate războiului lui Iancu în defavoarea scopurilor sale imediate în Valahia și a declinat invitația. Realizând că acest gest nu se putea lăsa fără repercusiuni grave și că trebuie să grăbească preparativele pentru intervenția în Valahia, Vlad a fugit din Hunedoara. Cum era de așteptat, Iancu a ordonat prinderea și, deloc improbabil, chiar execuția Pribeagului pretendent pentru a salva astfel stabilitatea în regiune. Stabilitate din punctul său de vedere, desigur. Acesta nu era însă singurul pericol iminent. Vechii dușmani ai familiei Drăculeștilor, Ioan Ghereb de Vingrad și Nicolae de Visacna, care foarte probabil mai fuseseră incitați și de către Iancu, au condus un detașament de oșteni cu misiunea de a-l prinde pe Pribeag. Aceștia au încercat arestarea lui Vlad în satul Gheorghiu, în actualul județ Hunedoara. Țepeș relatează chiar el însuși acest episod în câțiva ani mai târziu într-o scrisoare adresată sibienilor, scrisoare în care îi acuză pe sași de amestecul lor în această tentativă. Conspiratorii însă își găsiseră nașul cu unul ca Vlad Țepeș, care nu se născuse în preziua atentatului pentru a cădea în astfel de capcane. A scăpat în țara Făgărașului, care era locul perfect pentru pretendent să scape de controlul politic de la centru, dar și să facă ceva bani pentru oamenii săi prin jafurile care se aflau la ordinea zilei în acea regiune. Deci, un fel de haiducie. De fidelitatea acestor oameni, care trebuiau plătiți regulat, depindea supraviețuirea sa ca pretendent. Aici s-a ascuns, se pare, până în 1453, când, odată cu căderea Constantinopolului, devenea tot mai probabil că va izbuni un război cu otomanii. Iancu realiza acum că Ungaria avea nevoie de un domn fidel pe tronul Valahiei, nu ca Vladislav al II-lea. Deși direct responsabil de moartea celor mai importante figuri masculine din viața lui Vlad, Iancu și Țepeș au ajuns într-un final să formeze o alianță puternică între familiile lor, încât a supraviețuit intactă până la sfârșitul vieții temutului voievod. Că așa e în politică. Cea mai cunoscută și mai complexă tentativă a avut loc în iarna lui 1462. Din 1459, sub plauzibile pretexte politice, Vlad Țepeș se tot fofilease să plătească haraciul anual. Avea însă o alianță secretă cu Matia Corvin, regele Ungariei, cei doi promițându-i suport militar în cazul unui atac otoman. Voievodul se baza într-adevăr, fie în mod naiv, fie pe baza unor înțelegeri sau rapoarte secrete pierdute până astăzi, fie pe legături matrimoniale, că Ungaria chiar ar fi fost dispusă să riște pentru el un război periculos și costisitor. Otomanii aflaseră de această alianță secretă și trebuiau să readucă pe Țepeș de partea lor, fie să-l înlocuie cu un domnitor loial, spre exemplu cu Radu cel Frumos, fie cel mai sigur să-l elimine cu totul pe voievodul infidel. Otomanii s-au decis pentru soluția finală, prinderea viu și mort a acestuia. Atentatul trebuia să funcționeze sub acoperirea unei misiuni diplomatice conduse de grecul Thomas Catavolinos. Acum câțiva ani am punctat în acest volum adevărata identitate a acestui sol aflat în slujba înaltei porți. El nu era renegat, așa cum credeau până acum istoricii mai vechi, confundându-l cu un anumit Yunus menționat de cronicile otomane, ci un avocat de mare succes al Patriarhiei din Constantinopol. Catavolinos, pe vremuri la Egrigăzi în Anatolia,
Erai creștin? Se cuvine oare să fiu judecat cu asprime pentru că am trecut la dreapta credință? Avocatul Catavolinos reușise să-l convingă pe sultan să nu confiște o importantă biserică constantinopolitană. Atât de recunoscător a fost patriarhul Isodoros că în 1463 i-a făcut mare slujbă publică de pomenire de un an, slujbă care ar fi fost imposibilă sau cel puțin deosebit de scandaloasă dacă nenorocosul om al patriarhiei ar fi fost renegat. Rezumând, otomanii încercau deci să capitalizeze pe reputația și încrederea de care se bucura Catavolinos printre creștinii ortodoxi, văzut fiind ca o veritabilă punte de legătură, comunicare și negociere între ei și musulmani. Oficial, solia otomană trimisă la Târgoviște cerea ruperea alianței cu ungurii, plata haraciului sau cedarea de teritoriu în jurul cetăților Turnu și Giurgiu. Că această misiune nu era totul, o demonstrează elementul său militar premeditat. În caz că negocierile nu ar fi avut succes, Catavolinos trebuia să-l convingă pe Țepeș să-l însoțească până la Giurgiu, unde trebuiau să discute chipurile, pe loc chestiuni de stabilire a graniței. Pe drumul spre cetate însă trebuia să fie prins în ambuscadă, viu sau mort, cum am spus, de trupe otomane de acângii conduse de Hamza, beiul de Nicopole. Țepeș a încercat iarăși dribligul lui Dobrin, în dorința de a mai fenta odată plata tributului. Și de data aceasta a invocat pericole interne și externe asupra stabilității domniei sale și necesitatea de a folosi banii de tribut pentru eliminarea dușmanilor comuni, lui și sultanului. S-a arătat însă deschis să onoreze invitația lui Catavolinos. Cum trăise prea mult cu otomanii și având și scoade pricepute, Vlad știa nu numai ce îl așteaptă, dar și cum să evite capcana. Din vânători, otomanii s-au trezit vânați. În loc să fie prins în ambuscadă, Vlad i-a îmbuscat deopotrivă pe Catavolinos, Hamza și pe oamenii acestuia și a mai cucerit și cetatea Giurgiului. Însă, în loc să folosească acești demnitari otomani căzuți prizonieri ca material în negocieri sau măcar să obțină deloc neglijabile profituri materiale rezultate din răscumpărarea lor, așa cum se proceda de obicei pe atunci, voivodul a decis să facă cu ei o declarație politică și de putere, ca să-i umilească pe ei, dar și pe cel care i-a trimis, i-a mutilat înainte de a-i trage zeflemitor în țepe conforme cu rangul fiecăruia. Dă-i fiecăruia țeapa cuvenită rangului său. Însă nu oriunde, ci în apropierea palatului său din Târgoviște, așa cum avea să afle cu proprii ochi sultanul însuși, jumătate de an mai târziu. Știa voievodul sensul cuvântului turcesc, zeflemea. După ce Vlad Țepeș reușise să ia tronul Valahiei pentru a treia oară în toamna lui 1476, după ce acesta înfrânsese mai multe armate interne sau combinate cu elemente otomane de periferie, după ce adversarul său, Laiota Basarag, trebuise să fugă din fața sa la sudul Dunării de numai puțin de 3 ori, toți acești adversari au căutat tot mai intensiv soluția cea mai ieftină de rezolvare a problemei Țepeș. Au încercat, deci, să cumpere posibil asasini din jurul voievodului. Ținta principală a coruperii erau mercenarii, fiindcă aceștia, de când lumea și pământul, sunt fideli doar banului și celui mai bun ofertant. În urma grelelor lupte pentru cucerirea Târgoviștii și Bucureștiului, Vlad pierduse foarte mulți oameni, a căror lipsă nu putea fi compensată rapid decât prin angajarea de mercenari, deși aceștia au două mari probleme, cum spuneam: loialitatea și costul. Așa cum v-am arătat în aceste două episoade, bazate pe descoperiri recente, Țepeș și-a aflat sfârșitul foarte probabil pe undeva prin vecinătatea Bucureștiului și în urma unor operațiuni militare combinate care reuneau elemente ale opoziției valahe, pe acângii otomani și pe tătari, și care au atacat concomitent din direcții diferite. Asta nu înseamnă că voivodul asediat din toate părțile a murit neapărat pe câmpul de luptă și nu în urma frânea dintre loviturile de palat ori asasinatele de pe atunci la ordinea zilei. Lăsat singur
de ungurei lui Ștefan Batory, amator de chefuri la fastoasa nunta a regelui Matea Corvin cu Beatrice de Aragon, și de boierii care încă nu știau cum bate vântul cu noul voievod ajuns de puține săptămâni pe tron, Vlad a trebuit să se bazeze pe o gardă încropită din micul ajutor de 200 de oșteni moldoveni, câțiva dintre oștenii proprii rămași în urma grelelor lupte, ori din cei recrutați la întâmplare și în mare grabă. Nu au avusese nici timpul și nici filanțele să-și permită luxul de a alege. Cronicarul austriac Jacob Unrest ne spune povestea unuia dintre acești oșteni de gardă, zice-se turc chiar, care, desigur, cumpărat fiind de dușmanii lui Vlad Țepeș, a profitat de un moment de slăbiciune al stăpânului său pentru a-și îndeplini misiunea. Acesta l-a lovit în cap cu buzduganul pe la spate pe voievod și apoi, după ce acesta a căzut de pe cal, l-a decapitat. Povestirile rusești ne narează generic că acesta, confundat fiind cu un turc, a fost ucis de ai săi, fără a spune de către cine concret. Nici dacă această confuzie a fost voită, căutată, ori tipicul rezultat al confuziei de pe câmpurile medievale de luptă. Totuși, să nu moralizăm excesiv moartea voievodului. Și Țepeș știa să folosească asasini pentru a rezolva dificile probleme politice și nici nu s-a dat la o parte să o facă. Cel mai cunoscut exemplu este cel al lui Mihail, fostul logofăt al lui Vladislav al II-lea. Fugit în Ungaria, Mihail încerca să adune adversariul lui Vlad Țepeș pentru a-l elimina. Doar că nu a reușit în timp, ci a căzut el însuși, victima unui asasin. Asasinii și asasinatele au făcut parte, și încă mai fac, din arsenalul de metode folosite la eliminarea adversarilor politici. Vrei să ajungi pe tron? Intri automat în hora politicii și trebuie să joci. Indiferent cum te cheamă și ce or să facă din tine cărțile de istorie ale generațiilor viitoare. Eu însă continui să joc în aceeași horă, dând măriei sare glas de mulțumire pentru fidelitate și vă transmit, ca umil logofăt al său, în felul cum acesta își încheia scrisorile slavone și Dumnezeu să vă veselească. Amin.